Municipiul Roman este așezat în partea de vest a Podișului Moldovei, vatra orașului desfășurându-se la circa 3 km în amonte de confluența Moldovei cu Siretul. De la întemeierea statului feudal Moldova la jumătatea secolului XIV și până la jumătatea secolului XX, Romanul a fost pe rând capitala Moldovei, apoi reședința ținutului, apoi a județului Roman, administrând un teritoriu de aproximativ 1880 de km pătrați, cu aproape 167.000 de locuitori și 216 sate. După cel de-al doilea război mondial, evoluția orașului a fost îngreunată mai întâi prin reducerea hinterlandului la 104 sate, apoi prin desfințarea județului multisecular și înființarea raionului Roman, inclus mai întâi la regiunea Iași, apoi la regiunea Bacău, iar din 1968 desfințându-se și raionul inclus în actualul județ Neamț. Situat într-o zonă de climat continental excesiv, Romanul înregistrează o temperatură anuală medie de 8,5 grade Celsius, față de 9,5 la Iași sau 9,8 la Bârlad, și aceasta datorită invaziilor de aer din anticiclonul eurasiatic, invazii resimțite mai ales pe Valea Siretului. Zona Romanului a fost locuită încă din prima epocă a pietrei sau Paleoliticul superior, fapt argumentat de descoperirile faunistice, și anume câteva măsele de mamut și un colț de mamut, făcute la adâncimi între 6 și 8 metri în zona Cotu Vameș și vechea fabrică de cărămidă. Așezările omenești, din păcate, nu au fost încă descoperite datorită adâncimii la care se află. Dar mamuții, constituind principalul vânat al epocii, presupune existența în zonă a vânătorilor. Valoroasele descoperiri datând din epoca Paleoliticului superior, făcute în zona Ceahlăului și în zona bazinului Prutului Mijlociu, demonstrează că zona era destul de căutată de către oamenii acelor timpuri, iar aceasta se datorează existenței resurselor de materie primă, silex și șisturi, care se puteau prelucra pentru obținerea de unelte și arme, precum și a vânatului și plantelor necesare supraviețuirii. Cele mai vechi dovezi ale epocii pietrei șlefuite, din zona municipiului Roman, aparțin culturii Criș, cea mai timpurie de pe teritoriul României, aproximativ 5500-4000 înaintea erei noastre. Și sunt în special fragmente ceramice care au fost descoperite într-o locație la marginea satului Sagna. Etapa Cucuteni este însă mult mai bogat reprezentată, fiind peste 100 de așezări descoperite în zona Romanului. Se cuvine a menționa și rezultatele celor 28 de campanii de săpături efectuate de Muzeul de Istorie din Roman în marea așezare neolitică de la Brad, însumând numeroase unelte, arme, obiecte de podoabă sau ceramică. Toate acestea confirmă ocupațiile de bază ale populațiilor care au trăit în această zonă, și anume agricultura, creșterea vitelor, vânatul și pescuitul, îndeletnicirile casnice, cum ar fi torsul și țesutul. Odată cu intrarea în istorie a getodacilor ca ramură distinctă a marelui neam al tracilor, aparent zona Romanului cunoaște o destul de slabă locuire. Spunem aparent, datorită puținelor cercetări din cauza suprapunerii construcțiilor locuite actual cu zonele de interes care ar fi putut fi locuite în trecut. Totuși, descoperirea cetății getodacice de la Brad a adus numeroase date importante cu privire la locuirea meleagurilor romașcane de către aceștia. Segmentată de un șanț de apărare, așezarea este împărțită în două părți inegale, partea fortificată și așezarea deschisă. Așezarea fortificată ar fi existat în zonă peste 1600 de ani, dar a cunoscut o mai mare dezvoltare în perioada dacilor. După harta lumii făcută acum 2000 de ani de cunoscutul geograf, istoric și astronom Claudius Ptolemeus, în Dacia ar fi existat peste 40 de localități de tip polis sau oraș ale getodacilor. În această hartă, reieșind că Dava de la Brad s-ar fi numit Zargidava, iar cea de la Răcăciuni s-ar fi numit Tamasidava. Zargidava, aflată la 30 de kilometri de Roman, în localitatea Brad din județul Bacău, este una din cele mai vechi și mai valoroase așezări din timpul regelui Burebista.
Situată pe malul stâng al Siretului, cetatea Zargidava reprezintă unul din cele mai importante puncte de interes istoric, cultural și, de ce nu, turistic din România. Aici a fost descoperit singurul sanctuar getodac din Moldova, prima așezare care atestă începuturile orașului la Daci, un palat al șefului militar și, în fine, peste 200.000 de alte piese, majoritatea expuse în Muzeul de Istorie din Roman și multe altele. Din nefericire, cu excepția bustului marelui agronom băcăuan Ion Ionescu de la Brad, aflat la poalele dealului unde se afla cetatea, nimic nu pomenește de valoarea acestui monument istoric, ajuns de câțiva ani loc de pripas pentru stânele ce adastează prin sat. Cele două războaie daco-romane din timpul lui Decebal și Traian au însemnat un moment de cotitură în păstrarea independenței Daciei libere, slăbind statul dac și schimbând cursul dezvoltării istorice a locuitorilor din regiunea Carpato-Dunăreană. Cucerirea și transformarea unui teritoriu foarte mic, după unii 14%, după alții puțin mai mult, din teritoriul Dacii în provincie romană, a determinat însă o nouă înflorire socioeconomică a acestor meleaguri, punându-și amprenta asupra întregii evoluții ulterioare. Deși zonele romașcane nu au fost incluse în noua provincie Dacia, elementul autohton a continuat să aibă rapoarte cu lumea romană din provincie, dar și cu populațiile migratoare, care începând cu veacul al II-lea au tot pătruns pe teritoriul Moldovei. Numai că relațiile armonioase nu au fost o constantă, dacii liberi reprezentând o forță de temut, iar numeroasele înfruntări cu coloniștii i-au determinat pe romani chiar la plata unor stipendii către aceștia în schimbul păcii. Uneori, aceste stipendii erau deosebite, cum este cazul descoperirii făcute în Muncelul de Sus, la 25 de kilometri de Roman. Aici s-au descoperit în diverse ocazii așezări și tezaure, dar descoperirea din 1972 întrecea toate așteptările. Este vorba despre 6 vase de argint, în greutate totală de 1,2 kg, de o deosebită valoare artistică. Sunt 4 cupe, o caserolă și un bol, care au fost confecționate, după cum s-a stabilit prin analogii, în diverse ateliere din nordul Italiei între secolul I și începutul secolului III era noastră. Există 3 ipoteze asupra ajungerii acestor vase la Muncelul de Sus. Pradă de război în urma numeroaselor incursiuni ale dacilor liberi în provincia romană Dacia, schimburi comerciale sau, cel mai probabil, stipendiu plătit de romani carpilor cu scopul de a-și asigura pacea la frontiere. Mulțimea de așezări locuite încă din timpuri străvechi, unele de mare importanță, așa cum este cetatea dacică de la Brad, altele mai simple, cum ar fi un bordei sau un mormânt, au dus la apariția cele mai importante așezări din zonă, confirmată printr-un hrisov de la sfârșitul secolului XIV și anume orașul Roman. Prin hrisovul de la Roman, emis pe 30 martie 1392, Roman voievod împreună cu fiii săi Alexandru și Bogdan dădeau lui Ionaș Viteazul, drept răsplată pentru credința sa, 3 sate pe Siret: Ciorsăceuți, Vladimirăuți și Bucurăuți. În document, ca și martori, sunt menționați și alți slujbași domnești și boieri, cum ar fi jupânul Iuga, jupânul Stețco, Bradul Netedul, Stanislav, panul Drăguș Viteazu, Stavrici, panul Vlad, panul Ghidea, panul Grozia, panul Costea, Oriș. Documentul este pecetluit, după cum se menționează în scris, chiar cu pecetea noastră cea mare, ca să nu fie clintit acesta niciodată în veac. Aceste 3 sate fac parte din actuala comună Zvoriștea, județul Suceava. Din document se remarcă câteva elemente foarte importante. În primul rând, Roman voievod era singur stăpânitor, ilustrând independența statului de la est de Carpați față de oricare dintre regatele vecine, Ungaria și Polonia, care au dorit dintotdeauna să-și exercite suzeranitatea asupra acestuia. Tot din titulatura domnească cuprinsă în acest document, reiese că la data emiterii acestuia, statul moldovean era cuprins de la munte și până la mare, ceea ce înseamnă că procesul de adunare a tuturor formațiunilor politice din acest teritoriu sub o singură ascultare centrală era încheiat.
Nu este clar dacă Roman Voievod a fost cel care a făurit unificarea sau că aceasta este anterioară domniei sale. Prin acest document se face și prima atestare documentară a toponimului Bucovina, care era de fapt o pădure de mare sau de mică întindere în care predomina fagul. Datorită acestui fapt, teritoriului din nordul Moldovei s-a spus mai târziu țara fagilor. Deci în acest document reiese clar că Bucovina era parte integrantă a Moldovei la acea dată și nu o entitate teritorială aparte, așa cum a decis, împotriva evidenței, istoria. Originea numelui orașului Roman este neconfirmat. Există mai multe teorii. Unii cronicari zic că ar veni de la Roma, iar alții că ar fi fost fondat și numit de către voievodul Roman Mușat. De numele orașului Roman sau de zonele limitrofe ale acestuia se leagă numeroase evenimente sau documente istorice, iar pe unele dintre acestea le voi aminti în cele ce urmează.